Infracțiuni și contravenții. De la început trebuie să stabilim anumite, să zicem, definiții legate la infracțiuni și contravenții. Infracțiunile și contravențiile sunt niște sancțiuni care se aplică în urma săvârșirii unor fapte de către un conducător auto. Da? Cele mai dure ar fi infracțiunile, iar cele mai puțin dure ar fi contravențiile, puțin dure spus așa între ghilimele. Și haideți să le luăm pe rând. Vom discuta în primul rând despre infracțiuni. La acestea există sancțiuni principale și o sancțiune complementară. Sancțiunile principale în cazul infracțiunilor ar fi două, și anume închisoarea, pedeapsa cu închisoare și pedeapsa cu amendă penală. Iar ca și sancțiune complementară în cazul infracțiunilor ar fi anularea permisului de conducere, care se poate face numai în urma unei hotărâri judecătorești. Deci, polițistul practic nu poate să anuleze permisul de conducere, ci numai în urma unei hotărâri judecătorești. Categoriile de infracțiuni care trebuie să le rețineți sunt patru mari și late. Și anume, înmatricularea auto, legată de înmatricularea auto. Ce ar fi aici? Conducerea unui autovehicul neînmatriculat pe drumurile publice. Conducerea sau tractarea unui autovehicul cu numere false. Conducerea pe drumurile publice a unui autovehicul cu plăcuțe cu numere de înmatriculare retrase de către organele de poliție, bineînțeles. A doua categorie, permisul de conducere. Infracțiuni legate de permisul de conducere. Iar aici avem: persoana care conduce un autovehicul nu posedă permis de conducere. Mă refer la conducerea unui autovehicul pe drumurile publice. Conducătorul auto are permis necorespunzător categoriei de vehicul pe care o conduce. Deci, un conducător auto care posedă permis de categoria B conduce un camion care se conduce cu categoria C. Da? Și de asemenea, încredințarea cu bună știință a autovehicului unei persoane care este sub influența alcoolului sau a drogurilor. Da? Deci, la fel, răspunde penal cel care încredințează cu bună știință autovehicul unei asemenea persoane. A treia categorie de infracțiuni este legată de alcool. Aici, la alcool, trebuie să rețineți valoarea de 0,8 la mie. Și anume, la o concentrație mai mare de 0,8 la mie grame alcool în sânge sau 0,4 la mie grame alcool în aer expirat, se consideră infracțiune. 0,8, am și subliniat. Refuzul de recoltare a probelor biologice. Chiar dacă persoana respectivă a consumat sau nu alcool, este obligată, la solicitarea organelor de poliție, să își recolteze probe biologice în locul indicat de către organul de poliție. Dacă nu, automat intră în categoria de infracțiuni. Consumul de alcool după producerea unui accident soldat cu victime. Au fost situații în care conducătorul auto a avut un accident soldat cu victimă și imediat s-a apucat să consume alcool ca să-și revină, pentru că intra în stare de șoc, după spusele lui. Automat, fără încuvințarea polițistului, a fost trecut în categoria persoanelor care au consumat alcool la producerea accidentului. Dacă polițistul spunea gata, poți să pleci, ești liber, nu era niciun fel de problemă pentru persoana respectivă, putea să consume alcool. Ultima categorie este părăsirea locului accidentului, soldat cu victime, fără încuvințarea poliției. Se întâmplă necazul, accidentul respectiv, cu victimă, nu avem voie să plecăm de la locul faptei până când nu ne dă voie polițistul. Și că tot veni vorba de accidente, aici trebuie să stabilim niște lucruri. Și anume, există două tipuri de accidente. Accidente soldate cu pagube materiale și accidente soldate cu victime. La accidentele soldate cu pagube materiale, da, practic se ciocnesc două mașini. Dacă acestea pot fi
mișcate, automat se vor trage în afara părții carosabile, eliberând astfel drumul. În cazul în care nu pot fi deplasate, atunci este altceva, se va apela la o firmă specializată ca să înlăture pericolul de pe șosea. Asta ar fi accidentul soldat numai cu pagube materiale. În cazul în care există și victime, obligația noastră este să nu modificăm poziția mașinii, să nu ștergem urmele accidentului, urmele de pe jos, da? Urmând ca de victimă atât noi cât și ceilalți care pot, se pot ocupa de ea acordându-i primul ajutor. Să discutăm și la primul ajutor. Dar nu avem voie să modificăm poziția mașinii, să ștergem urmele decât cu încuviințarea organelor de poliție. În continuare, o să discutăm despre contravenții. La fel ca și la infracțiune, există sancțiuni principale și sancțiuni complementare în cadrul acestor contravenții care se aplică. Haideți să le luăm pe rând. Sancțiunile principale ar fi avertismentul, care poate fi verbal sau scris. Amenda contravențională, iar ca și sancțiuni complementare, care se dau întotdeauna împreună cu cele principale, ar fi punctele de penalizare. O să discutăm imediat ce înseamnă aceste puncte de penalizare. Suspendarea permisului de conducere, confiscarea bunurilor folosite la săvârșirea faptei, imobilizarea autovehicului, în cazul în care agentul constatator constată că nu avem RCA, șoferul este băut, defecțiuni grave la sistemul de siguranță rutieră, da? El ne poate imobiliza autovehiculul. Și de asemenea, radierea din oficiu, în cazul în care nu se plătește RCA-ul în termen de 30 de zile. Deci, agentul constatator, agentul de poliție, constată că nu avem RCA la mașină, iar noi în termen de 30 de zile nu plătim acest RCA, automat poate să solicite radierea din oficiu a mașinii noastre. Vehiculul este considerat abandonat. Rablele acelea care există pe străzi. Da? Ce trebuie să mai rețineți? În cazul în care un autovehicul circulă fără ITP pe drumul public, fără ITP valabil, se suspendă certificatul de înmatriculare. Nu se iau numerele mașinii. Da? Deci putem circula până facem ITP-ul într-un anumit termen de zile. Suspendarea dreptului de a conduce autovehiculului. Aceasta se poate face pe 30, 60 sau 90 de zile. Și haideți să le luăm pe rând. Suspendarea permisului pe 30 de zile se face când conducătorul auto execută o depășire neregulamentară, deci pentru depășire neregulamentară, neacordare de prioritate, trecerea pe roșu la semafor și nerespectarea semnalelor polițistului. Deci sunt patru lucruri: depășire, prioritate, roșu la semafor și polițist. Da? Acestea sunt suspendarea permisului pe 30 de zile cu o precizare foarte importantă, și anume fără producerea unui accident rutier. 2. Suspendarea permisului pe 60 de zile. La fel ca la suspendarea pe 30 de zile. Pentru depășire, prioritate, roșu la semafor, nerespectarea semnalului polițistului, dar de data asta cu producerea unui accident, dar fără victime. Da? La toate acestea se mai adaugă nerespectarea interdicției temporare, da? Semnele acelea galbene, neoprirea sau intercalarea într-o coloană oficială, da? Atașarea la o coloană oficială, circulația pe sensul opus de mers. 3. Suspendarea permisului pe 90 de zile. În momentul în care polițistul constată o imbibație de alcool de până la 0,8 la mie grame în sânge. Da?
V-am spus, acea valoare de 0,8 la 1000 grame alcool în sânge. După aceea, pentru neoprirea la barieră, la bariera aceea de cale ferată, da? Nu opresc în momentul în care văd că începe să coboare semibariera sau bariera. Viteza de circulație este mai mare de 50 de km la oră pe sectorul de drum respectiv. Și anume, am limitare la 30 la oră, eu circul cu 30 plus 50, 80, deci peste 80 la oră. Dacă merg cu 81 la oră, unde am limitare de 50, de 30 km la oră, deci cu peste 50 km în plus, sunt pasibil să mi se suspende permisul pentru 90 de zile. Defecțiuni grave, deci pun în funcțiune o mașină pe drumurile publice, circul cu o mașină care are defecțiuni grave la sistemul de frânare și de direcție, deoarece mașina respectivă pune în pericol siguranța circulației. Puncte de penalizare. Haideți să vedem despre aceste puncte de penalizare. Acestea, polițistul poate să aplice 2, 3, 4, 6 puncte de penalizare. Aceste puncte, la final, duc la suspendarea permisului de conducere. Și haideți să vă explic un pic cum este cu aceste puncte. La 15 puncte cumulate de către conducătorul auto, poliția îi trimite o înștiințare prin care acesta este obligat, ca în termen de 5 zile, să predea permisul de conducere în vederea suspendării pentru 30 de zile. După suspendare, punctele se vor șterge în mod automat. Da? Într-un an calendaristic, dacă conducătorul auto mai cumulează încă 15 puncte de penalizare, permisul de conducere se va suspenda din nou, dar de data asta pentru 60 de zile. Punctele de penalizare se anulează automat după 6 luni. Deci dacă în 6 luni eu nu mai cumulez niciun punct de penalizare, acestea se vor șterge în mod automat. Discutăm despre punctele amendă. Da? Pentru că există puncte penalizare, puncte amendă. Punctele amendă ce reprezintă? Un punct amendă reprezintă 10% din salariul minim brut pe economie. Există 4 clase de sancțiuni a acestor puncte amendă. Și anume, clasa 1, sancțiune cu 2 sau 3 puncte amendă. Clasa 2, sancțiune cu 4 sau 5 puncte amendă. Clasa 3, sancțiune între 6 și 8 puncte amendă. Clasa 4, sancțiune între 9 și 20 de puncte amendă. Acestea sunt pentru persoane fizice. Iar pentru persoane juridice există a 5-a clasă, da? Cu între 21 și 100 de puncte amendă. Deci, repet, numai pentru persoanele juridice se aplică această clasă de sancțiuni. 4 pentru persoane fizice, a 5-a pentru persoanele juridice. Ce trebuie să reținem? Constatarea contravențiilor se poate face și fără oprirea contravenientului, precum și în lipsa lui, dacă contravenția este probată cu un mijloc tehnic certificat, conform legii, din dotarea poliției, adică o cameră video, un aparat radar, etc. Contravenientul poate achita pe loc sau în maxim 15 zile de la data încheierii procesului verbal jumătate din minimul amenzilor primite.